Hit. Hit. Așa. Nu. Ia uite. O vrei pe asta? Nu? Hai, vorbește. Vorbește. Stai. Acolo pe păturică. Ia. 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 Hai, vorbește. Așa vorbim. Haide. Hai, întoarce-te. Haide, așa vorbim. Hai. Ia vorbește cu mamaia. Ei. Mamaia, mami, tati, Andreea, Alesia, da? Unde e Alesia, mamaie? Unde e? Ha? Ia, Hello Kitty. Nu. Nu la guriță. Nu la guriță. Nu e voie. Uite. Ia. Hai, vorbește. Hai, zi. Zi, gurița lui mamaia, zi, prințesa lui mamaia, spune ceva, haide. Hai, spune. Hai. Ia uite. Ia. Ce mama e cu picioarele, draga lui mamaia? Mămăcică, te ajut și de picioare? Da?
Hai. Da, mamaie, da. Da. Dai, nu lua lui mamaia asta. Dai. Hai vorbește. Ce vrei să spui tu acolo? Ia spune lui mamaia. Tot. Spune lui mamaia. Hai, Îngu. Cântăm? Hai. Un elefant se legăna pe o pânză de paianjen. Haide. Așa. Și deja cântă și deja, da? Un elefant se legăna pe o pânză de paianjen. Da? Și pentru că nu se rupea, a mai venit un elefant. Guguricea lui mamaia frumoasă. Da. Cum spui tu? Da, ia. Cine a stricat-o, Alesia? Uite așa. Ia, ce faci tu cu lingurița? Cu lingurița ce faci? Ia, să văd ce faci cu lingurița. Păpăm cu lingurița supă? Opa, te ridici? Hai, sus, să funduleț, hai. Ia, să te țină mamaia, stai. Deci. Oh, păi, ia. Dai în funduleț, hai. Dai în funduleț. Stai, hop. Stai, mamaia, stai. Hop, că nu stai bine. Gata, uite așa. Hop. Stai. Ia la mamaia, ia. Hop. Cazi, mama. Mamaia, că am scăpat și aparatul. A scăpat mamaia aparatul, hai, sus. Hop, hai, sus. Hop, hai, sus. Ia spune bye. Deja, tu vrei la asta? Da. Ba. Ma. Da. Opa, așa, că ne întoarcem cu spatele, stai că ne dăm jos după pătură. Opa! Ia la mai. Ia, uite aici. Hai, go! Haide, să văd cum mergi, hai. Ia, poți? Hai că te ajută mama, hai. Opa! Hai, fugi după ele, hai. Du-te după astea, hai. Bye. Deja. Bye. Și un zâmbet? Smiley? Deja. Smiley? Nu vrei? Nu? Ia uite. Gata? Ne-am plictisit? Gata, ai cu ea, mamaia, că ne-am plictisit. Gata, bye, că ne-am plictisit.